Salut, pățani! Salut! Uite, cine face cel mai multe adjumări dintre voi, push-ups-uri, primește acest maillot cu Need Money for Porsche la gazsprint.md. Vă băgați în challenge? Sigur! Haideți! Da, începeți, hai! 1, 2, 3! Și ultimul să lasă, așa la primește maillot, așa că nu vă lăsați. Și-am făcut cam târziu de-am. Pățanii de-am făcut. Hai. Cât ai făcut? 40. 40. Hai, nu te lăsa, dă-i bătaie. Te leși? Nu, nu mi dau. Andrei are 60. Все, tu ai câștigat, pățanul, все, bravo. Uite, tu ai câștigat acest maillot. Cum-ți pare să-i? Te rog frumos să-l deschizi să vezi dacă îți place. Să-i dai o notă la 1 la 10. Sportul niciodată nu încurcă. Cum ți pare ți maillot? Calitatea? După atingere